ce o să învățăm astăzi și pe tot parcursul săptămânii strict despre interior. Orice tip de piele, materiale textile, mochete plastice, produse, tehnici de reparație, tehnici de vopsire. Simplu pentru că face ca și un petec de protecție peste reparație. Deci moarte nu se mai aibă. Puteți să-l aplicați fie cu buretele de tamponare, fie cu pistolul.